A căzut Babilonul cel mare, a ajuns o închisoare a oricărui duh necurat. A căzut cetatea cea plină de splendoare, cu toți acei ce pe Domnul au uitat. Vai, vai, cetatea cea mare, îmbrăcată în in foarte subțire, lumea toată prinsă în idolatrie, toți acei ce s-au înălțat în pofte și mândrie, au căzut, condamnați pentru vecie. Ieși din mijlocul ei, poporul meu, voi acei care păziți cuvântul meu și hainele le-a spălat în jertfa mielului, iar pe frunte sunteți însemnați cu pecetea Duhului. Ieși din Babilonul lumii, popor sfințit, vino sus pe Sionului culmi, unde Domnul este împărat în sclipire de smarald, vino sus pe a credinței înălțimi, și eu am să te îmbrac în in foarte subțire și stacojiu, căci am fost mort și veșnic sunt viu. Ieși, poporul meu, din mijlocul Babilonului, pentru că păcatele lui s-au adunat până sus la cer, voi toți acei ce n-ați lărgit calea Domnului și nu v-ați legat inima de tot ce e efemer. Vai, vai, cetatea cea mare, plină de bogăție și sclipire, într-o clipă ți-a venit judecata, iar tu să-mi vezi fața nu erai gata, că ai ascultat de șoaptele străine, crezând că dacă mă slujești cu inima împărțită, va fi bine. N-ai voit din nou să te naști din Duhul Sfânt și nu din fire, ai crezut că religie voiesc și obiceiuri străine. Când eu doar inima-ți doream cu ardoare să se plece înspre mine, la fiecare răsărit de zare, iar eu să-ți șterg lacrimile amare și tu să mi te închini cu mulțumire. Vai, vai, cetatea cea mare, cuprinsă de nepăsare și adormire, a căzut de acum sub dreapta judecății mele, într-o clipă a venit nenorocirea puterii mele. Și pe dată, iată, ce-a înălțat omul falnic, s-a dărâmat într-o clipă peste el năvalnic. Când pământul doar puțin am atins, clătinat de brațul cel străpuns. Cel ce neprihănirea a lucrat, la clipeala ochiului a fost strămutat sus înaintea celui cu înfățișarea de iaspis și de sardiu, de acuma se va bucura și va lăuda pe cel veșnic viu. Aleluia! A Domnului Dumnezeului nostru este mântuirea, slava, cinstea și puterea. Dar vai, pentru cei ce-au stat în nepăsare și acest cutremur i-a prins nepregătiți în adormire, vai, ce clipe cumplite de groază, când înaintea lor tot trecutul se aliniază, fără a se mai putea schimba vreo iotă, fără a se mai putea spăla vreo pată, gata doar pentru aspra judecată. A căzut Babilonul cel mare, a început a pământului bocire, a căzut de păcate fără număr, cuprins de ură, trufie și neadevăr, și a zidit o formă de evlavie, a trasat o cale plină de modernism, zidind astfel doar trestie și paie, alungând pe Duhul Sfânt cu egoism. Mulți făcut au din al meu templu viu sală de spectacol, decor și scenariu, unde în loc de cinste și onoare mie se slujește și se închină în a firii orgoliu. Vai, vai, cetatea cea mare și plină de a lumii avere, cum a vrut să fure, să lege, focul Duhului Sfânt al stinge, mulți s-au lăsat prinși în amăgire. Vai, vai de tine, pământ, și tot ce este pe el, că a sosit ziua judecății tale, vestită de Emanuel. De acum curge neîncetat potirul mâniei sale, cu tremure, ciumă, foamete, foc și jale. O, dragul meu ascultător, dacă astăzi nu suntem noi cei ce caută în adunătura vreascurilor, mamă, tată, fiu sau fiică, în urma urgiei și a cutremurelor, vino de grabă, cu Domnul te împacă, mulțumește-i din inimă, fii recunoscător și împreună să ne plecăm cu căință.
să pășim de astăzi pe calea cea strâmtă cu inima curată și o sfântă pocăință, căci de acum nu știm clipa, iată, când îngerul sunava din a lui trâmbiță, poate astăzi e ultima chemare, vino de grabă la mântuire, păstrează de acum a lui Iisus mărturie și doar lui Dumnezeu închină-te. Ajută-ne, Doamne, pe unul fiecare să ne îmbrăcăm în fapte de neprihănire pentru nunta mielului insubțire și împreună să strigăm Amin, Aleluia, Maranata, Domnul nostru vine. Ești tu gata de a sa întâmpinare? Amin.